Salutare! Avem un nou caz de și anume de un iPhone XS Max cu probleme de touch. Dacă vedem, ecranul e perfect funcțional, dar nu funcționează touch-ul deloc. Deci orice facem, touch-ul nu funcționează. L-am primit de la un service din Prahova, împreună cu un iPhone 11 Pro care nu merge driverul audio și bine, e un pic zdrobit, spart. Și o să încercăm să reparăm iPhone-ul XS Max cu probleme de touch. Și domnul de la GSM din Prahova mi-a spus că de fapt a schimbat ecranul și tot nu merge. Asta înseamnă că are probleme de placă de bază. O să demontăm telefonul și vedem ce probleme anume are telefonul. Ok, vedem, o să-i dăm o sudură din nou. Și anume cu 1,5 kg de greutate. Am pus pe placa de bază. Asta în caz că are sudurile rupte. Și să încercăm să resudăm din nou placa. După prima sudură, cu greutate, acum sudăm din nou. Fără vreo greutate am pus flux în jurul plăcii. Menționez că plăcile de la iPhone XS sunt sus. Vin două plăci montate una peste cealaltă, adică plăci tip sandwich. Asta e fluxul care îl folosesc. Un flux foarte bun și acum așteptăm să se sudeze și o să probăm dacă placa funcționează prin sudură. Am montat placa de bază în iPhone. Am conectat doar flexul de la butonul power, care e între flexul ăsta de la camera secundară și camera principală. Vedem flexul ăla conectat acolo. Are flexul de la butonul power. Am conectat conectorul de display de la display și conectorul de touch de la display. Ok, am conectat bateria și vedem iPhone-ul XS Max din nou perfect funcțional. Vedem că touch-ul funcționează. Nu avem codul clientului, așteptăm să ne dea clientul codul, să ne dea codul, să putem să probăm telefonul de la A la Z. Așa că vedem iPhone-ul XS Max din nou perfect funcțional. Partea bună a fost că problema a fost din suduri care au fost rupte. Există posibilitatea ca în asemenea cazuri să fie rupte padurile, adică nu sudurile, ci padurile. Și atunci trebuie refăcute padurile. Dacă vedem chiar în partea de jos, de fapt în partea asta la altă, chiar de unde e butonul power, se vede puțin telefonul îndoit. Nu știu dacă se observă, se vede puțin îndoit. Cred că din cauza îndoiturii aleia s-au desprins plăcile, s-au rupt sudurile și s-au desprins plăcile. Ok, iPhone XS Max, din nou perfect funcțional, reparație de touch. Pentru reparație aveți numărul meu de telefon, mă găsiți pe Instagram, Facebook, YouTube, Cristi Scurtul, reparație GSM, Bistrița.